Căutați binele și nu răul ca să trăiți, astfel Domnul Dumnezeul Sabaot va fi cu voi. Laudă ție, Hristoase, Regele Măririi Veșnice! Laudă ție, Hristoase, Regele Măririi Veșnice! Domnul să fie cu voi! Citire din Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos după Sfântul Ioan. În acel timp, Iisus a plecat din Samaria în Galileea. Iisus însuși dăduse mărturie că niciun profet nu este cinstit în propria lui patrie. Dar când a ajuns în Galileea, galileienii l-au primit bine, pentru că văzuseră toate câte făcuse la Ierusalim la sărbătoare, căci și ei fuseseră la sărbătoare. A venit deci din nou în Cana Galileei, unde prefăcuse apa în vin. Acolo era un funcționar regal, al cărui fiu era bolnav în Cafarnaum. Când a auzit aceasta, că Iisus a venit din Iudeea în Galileea, a venit la el și i-a cerut să coboare și să-i vindece fiul, căci era pe moarte. Atunci Iisus i-a zis, dacă nu vedeți semne și minuni, nu credeți. Funcționarul regal i-a zis, Doamne, coboară înainte de a muri copilul meu. Iisus i-a zis, mergi. Fiul tău trăiește. Omul a crezut în cuvântul pe care i-l-a spus Iisus și s-a dus. Și iată, coborând, servitorii lui au ieșit înainte, spunându-i că fiul lui trăiește. I-a întrebat, deci, la ce oră a început să-i fie mai bine, iar ei i-au spus, ieri la ceasul al șaptelea l-a lăsat febra. Tatăl și-a dat seama că în ceasul acela îi spusese Iisus, fiul tău trăiește. Și a crezut el și toată casa lui. Aceasta a fost al doilea semn pe care l-a făcut Iisus când a venit din Iudeea în Galileea. Cuvântul Domnului. Lăudați să fie Iisus Hristos. Cucernici părinți, dragi credincioși, stimați ascultători ai postului de Radio Maria, cred că toate gospodinele au pățit de mai multe ori următorul lucru. Au muncit o zi întreagă să facă curățenie în casă. Seara când vine soțul acasă, întreabă, dar ce ai făcut azi toată ziua? Da. Și nu erau crezute că s-au spetit făcând curățenie. Dar e adevărat că atunci când faci curățenie nu se vede munca. Așa se plâng mulți oameni care sunt de serviciu câteodată, toată ziua muncesc, dar șeful nu vede niciodată ce am făcut eu. Cam așa este și cu milostivirea lui Dumnezeu. Noi vorbim anul acesta mult despre milostivirea lui Dumnezeu. Și poate unii se întreabă, da, pe mine ce mă privește? Ce mi-a făcut mie Dumnezeu? Când se vede milostivirea lui Dumnezeu la mine? Da, așa este. Dumnezeu face curățenie toată ziua, permanent, de când suntem noi în sufletul nostru, dar noi nu prea vedem ce se întâmplă. Curățenia nu se vede. Tocmai de aceea, aș vrea în seara aceasta să vedem care este, de fapt, situația noastră vis-a-vis de păcat. Pentru că dacă vom cunoaște ce păcate, câte păcate avem noi, abia atunci ne dăm seama cât a lucrat Dumnezeu pentru a ne curăța sufletul nostru. Abia atunci vom vedea milostivirea, că de fapt Dumnezeu permanent face din noi, din niște oameni păcătoși, aproape păgâni câteodată, face ființe noi. Asta e milostivirea lui Dumnezeu.
Și în privința aceasta, sigur că am adus în fața dumneavoastră, așa cât se vede, o biserică. O biserică pe care poate unii o cunoașteți, este biserica de pe Muntele Fericirilor. O biserică foarte frumoasă, sus, pe un dâmb, lângă lacul Genezareț, și într-o grădină admirabilă, totul e floare, palmieri, iarbă frumoasă, absolut incredibil, pietre mari, care cred că sunt și de pe timpul lui Iisus. Și pe acest loc se spune că Iisus ar fi vorbit predica de pe munte, Fericirile. Și aici totul este în număr de 8. 8 laturi ale bisericii, 8 vitralii, 8 laterali și așa mai departe. Iar prin grădină, pe bucăți de marmură foarte mari, sunt scrise în limba latină cele 8 fericiri. De ce am adus fericirile, poate vă întrebați? Pentru că există o problemă. Mulți dintre cei prezenți, poate v-ați confruntat cu următoarea situație. Mă duc la spovadă, da, părinte? Eu mă duc la spovadă, ce să spun acolo? Acum să vă spun drept. N-am dat în cap la nimeni, n-am furat, n-am făcut eu rele mari și totdeauna simt o greutate în a mă spovedi. Ați avut mulți, toți, câteodată așa această situație. Dar oare este faptul că noi nu avem păcate sau noi nu percepem păcatul? Sunt două situații diferite. Sfântul Părinte, Papa Paul al VI-lea, are o afirmație care ne pune pe gânduri. Zice, unul dintre cele mai mari păcate ale secolului 20 este faptul că lumea nu mai sesizează păcatul. S-a torcit conștiința. Și s-a ajuns la acea idee că totul e permis, totul e frumos, nimica nu-i rău pe lumea asta, poți să faci orice fără să greșești. Și tocmai de aceea eu cred că din când în când, de aceea și la misiuni, este recomandat să se vorbească despre realitatea păcatului care există și cu care noi venim în lume. Și acesta este scopul în seara aceasta. De ce am adus fericirile totuși în fața dumneavoastră? Pentru că, pentru un creștin bun, și cred că 100% suntem creștini buni dacă am venit în seara asta la biserică, pentru un creștin bun, e adevărat, cele 10 porunci ar putea să nu mai spună nimic. N-am încălcat nicio poruncă și sunt de acord cu dumneavoastră. Dar dacă ne raportăm la fericiri, acolo cu siguranță vom vedea că avem lucruri care nu le-am făcut cu siguranță. Cum spunea cineva, fericirile sunt decalogul creștinului bun. Și doar câteva exemple dacă iau de fericiri și vom vedea că am greșit enorm. Fericiți cei care făcătorii de pace. În jurul dumneavoastră n-aveți conflicte? Sau n-ați văzut pe cineva certându-se? Sau n-ați avut ocazia să aplanați un conflict? Și a spus, mă retrag, nu-i problema mea, stau mai departe de acest conflict. Nu e adevărat. Fericiți făcătorii de pace, la orice nivel ar fi. Dumneavoastră nu sunteți miniștri de externe, dar aveți cu siguranță și toți, și eu am și toți avem, situații în care putem aplana un conflict, dacă nu cumva noi suntem implicați în conflict. Fericiți făcătorii de pace. Mergeți și spune la spovadă, părinte, să știți că eu am trecut pe lângă conflict, sau eu am creat conflict. E o problemă foarte grea, pentru că și în Evanghelie Iisus spune, dacă știi că aici cineva are ceva cu tine, mergi întâi și te împacă cu el. Sau, fericiți cei persecutați pentru credință. De câte ori nu ne-am rușinat noi, am făcut așa, să zicem, am mers la un restaurant, dar era lume mult acolo și așa ne-am întors puțin și am făcut o leacă de cruce mai mică să nu vadă și vecinii. Ori n-am acceptat să fim persecutați. Chiar dacă ar fi râs tot restaurantul de noi, nu ne-am fi lăsat seduși de această ispită. Ce o să zică X? Dacă o să zică, dacă mă critică, dacă râde, nu. Martirii niciodată n-au pus această problemă. Era situația, dacă mă ucide. Și au zis, da, să mă ucide, dar eu voi rămâne cu Hristos. Așadar, luați toate fericirile la rând și veți vedea că la fiecare s-ar putea să avem câte ceva de spus la spovadă. Vom găsi păcate cu siguranță. Tocmai de aceea, aș vrea să mergem mai departe. Care sunt păcatele, de fapt, care ne lovesc pe noi?
Da, mai întâi de toate să pornim de la premisa că păcatul totdeauna e negativ, dar totdeauna nu există păcate care să facă bine. Eu am auzit de multe ori expresia, părinte, știți, eu am spus o minciună, dar am spus-o așa ca să fac bine sau să nu creez conflict. Vă rog să credeți, este falsul falsurilor. Niciodată un păcat nu poate fi scuzat. Atunci înseamnă că nu mai suntem cu Dumnezeu. Pentru că totdeauna, iar spun, totdeauna păcatul vine de la cel rău. Nu poate să fie făcut ceva bine cu, prin ceva rău, printr-un păcat. Pe de altă parte, sigur că vorbim despre urmările păcatului. Totdeauna păcatul distruge omul. Dumneavoastră ați văzut oameni care s-au urâțit totalmente din cauza băuturii? Ați văzut cu siguranță. Vă dați seama când un om e bățiv? Vă dați seama. Are ceva, are nasul, nu știu cum, are ochii bulbucați, are diferite lucruri care ne spun. Acest om s-a distrus datorită păcatului care se cheamă băutură la noi. Și așa mai departe. Și aș putea spune că mai mult decât atât, persoanele care au păcate, chiar dacă nu se vede la exterior, dar interiorul lor are o problemă foarte grea. Se spune că un om de culoare, un negru, îl însoțea pe stăpânul său, un alb, la o vânătoare de rase sălbatice. Omul negru, omul de culoare, era un foarte bun creștin. Pe drum au ajuns să vorbească, printre altele, despre probleme de credință. Stăpânul albul, care era un necredincios, i-a spus: nu înțeleg de ce vorbești mai totdeauna despre păcat, despre neliniște, despre mântuire, despre diavol. Eu nu simt nici cea mai mică neliniște. Diavolul mă lasă în pace, cu mine nu are nicio treabă. Până acum nu m-a deranjat sau nu m-a atacat niciodată. Omul credincios îi răspunde, zice: hai să-ți explic o leacă. Când suntem la vânat rațe și ai tras cu pușca, atunci câteva rațe cad moarte la pământ, eu le las jos pe acestea, le las în pace, altele însă fiind doar rănite, mai bat încă din aripi și zboară puțin mai departe, scapă. Atunci eu fug după cele care zboară, merg cu un par ca să le prind. Tu ești ca o rață pe care diavolul a împușcat-o deja și ești la pământ? Pe tine te lasă în pace, tu ești deja aici, ce să mai fugă după tine? El știe că pe tine oricum te are. Eu însă sunt ca o rață doar atinsă de cartușe, care vrea să scape totdeauna de vânător și de alicele lui. De aceea diavolul umblă după mine și caută să mă ucidă și astfel să mă prindă. Da, această clarificare a conștiinței ne va arăta totdeauna că există o luptă în noi, o luptă cu păcatul care vine de fapt de la diavol. Și aș vrea acum să intrăm puțin în rădăcina păcatului, ca să vedeți ce de fapt și în Sfânta Scriptură, că de fapt mă bazez pe Sfânta Scriptură în următoarele lucruri, care sunt consecințele păcatului lui Adam și Eva, pentru că el este primul păcat pe lumea aceasta. De fapt, după cel al lui Lucifer, care a fost păcatul de neascultare, de nesupunere și de concurență cu Dumnezeu, când a strigat puternic: eu nu vreau să slujesc lui Dumnezeu, și atenție, un ateu și un necredincios este de fapt cade exact în păcatul lui Lucifer: nu vreau să slujesc, nu vreau să-L am în viața mea, nu vreau să-L am pe Dumnezeu. Vine al doilea păcat, de fapt, al lui Adam și Eva. Care este consecința? Ce s-a întâmplat cu acest păcat? Mai întâi de toate, a schimbat situația omului. I-a schimbat natura umană. Cine era Adam înainte de păcat? Cine era Adam și Eva? Fericiți? Cu Dumnezeu? Nu le lipsea absolut nimic, aveau de toate, erau fericiți, așa ne spune Sfânta Carte. Vine păcatul. Ce s-a întâmplat după păcat? Oricare a fost el. Și-au pierdut toată demnitatea și au fost alungați din paradis. Schimbarea totală a situației lor, a demnității lor, a fericirii lor, totul s-a schimbat în urma păcatului. În al doilea rând, un altul este: prezența lui Dumnezeu devine insuportabilă pentru un om păcătos. Acest lucru i-a determinat pe primii noștri părinți să se ascundă când au auzit glasul lui Dumnezeu. Îl știau pe Dumnezeu, nu? Îl cunoșteau, au stat cu El. Când au păcătuit, s-au ascuns. De ce?
nu mai puteau suporta frumusețea lui Dumnezeu în fața ochilor. Asta duce păcatul. Nu-L mai suporți pe Dumnezeu, pentru că atunci când vezi binele, îți dai seama cât de rău ai ajuns tu și ce departe te-a dus păcatul. Al treilea element, frica. Frica. Pentru că oamenii aceia, când ne-a întrebat, de ce v-ați ascuns? Mi-a fost frică. Și aici fac o scurtă paranteză și vă spun că unul din marile probleme ale omului care poate să creeze păcat este frica. Frica pentru că apare această îndoială. Dacă Dumnezeu nu mă ajută, dacă Dumnezeu... Și atunci mulți oameni, în cazul de frică, fac pact cu diavolul și spun... S-ar putea cu diavolul să scap mai ușor. Și așa se ajunge că pe lumea noastră există atâtea și atâtea persoane care colaborează cu diavolul. Atenție! Nu spun lucruri mari, cred că, sau necunoscute. Sunt atâtea persoane care, pentru un mic avantaj, la prima vedere, se vând, își vând sufletul, își vând demnitatea, își vând veșnicia diavolului. Despre aceasta, sigur că trebuie vorbit foarte mult. Al patrulea este rușinea. Este un sentiment apărut imediat după păcătuire. Pentru că eram gol, m-am ascuns, îi răspunde Adam, creatorului. Apoi, omul păcătos vrea să se scuze tot timpul. Am făcut asta pentru, cum spuneam și mai degrabă, ca să fac un bine, ca să nu fac scandal. Am spus asta așa, am spus asta că mi-a spus mama să fac așa, am făcut asta de spus a vecinului și așa mai departe. Iar Adam ce face? Dă vina pe Eva. Ia. Iar Eva dă vina pe șarpe. Tot așa mai departe. Fiecare spune, nu eu am toată responsabilitatea, altul. Și în casele noastre, de multe ori vom spune, nu sunt eu chiar cel mai vinovat. Cred că soțul meu e puțin mai vinovat. Sau invers. Al șaselea este pierderea slavei. Păcatul ne îndepărtează de ceea ce este esențial pentru noi. Prin botez și prin sacramente noi devenim copii ai lui Dumnezeu. Ce frumos! Excepțional! Mai mult de atât nu se poate. Ori vine păcatul și strupe, îți distruge, îți întunecă tocmai această frumusețe căpătată a halului sfințitor. Mai departe, păcatul îl duce pe om să blesteme. Și în felul acesta, dacă face un prim păcat, după aceea va merge mai departe și încet, încet va ajunge contra lui Dumnezeu. Atenție! În viața spirituală nu există stare pe loc. Eu am starea asta, plus 10 centimetri la credință. Nu e adevărat. La credință ori mergi înainte, ori dai înapoi. Și când începe un păcat, și păcatul are o creștere grafică. Te duce din ce în ce mai departe. Un păcat mic îl face pe celălalt mai mare și mai mare și mai mare și mai mare până ajungi la pierdere. Și aș putea continua. Poate cel mai important este că prin păcat omul își pierde paradisul. Iubiți credincioși, ce ne salvează pe noi de aceste lucruri? Eu v-am deschis sigur o pistă pentru că fiecare poate să-și analizeze situația sa de păcate enorm. Ce putem face? Suntem pierduți? Nu. Sfântul Părinte Papa Francisc recent a avut o expresie foarte frumoasă, zice: eu am fost un mare păcătos, dar ce noroc că Dumnezeu a fost milostiv cu mine și m-a scos. Și mă simt un om salvat datorită milostivirii lui Dumnezeu. Da, e adevărat că omul, dacă îi lucrează, mai lucrează puțin conștiința, va căuta salvarea. Și aici e frumusețea. Aici este ca și la fiul risipitor. Vrea să plece spre casă imediat. Și în privința aceasta, să știți că omul are o căutare. De exemplu, în Vechiul Testament, era totdeauna ideea că să caute o formulă de salvare, de iertare. Și, sigur, că au adus jertfe de animale. Ce animale? Sângele animalelor salvează vieți, șterge păcate? Nu e chiar așa. Ba mai mult, la un moment dat au zis așa, hai să luăm toți împreună un țap, ne punem mâinile peste el, prin mâinile noastre o să iasă păcatele, intră în țap și apoi îl trimitem să moară în pustiu. De aici este și expresia țapului spășitor. Dar țapul nu știe să ducă păcate. Era nevoie de Hristos. Și aici este milostivirea lui Dumnezeu, se dezvăluie în Hristos care vine și își ia asupra sa toată această nenorocire a omenirii care se cheamă păcați. Acum, o să vă întrebați, dar de ce nu sunt toți oamenii salvați?
Da? O altă problemă. E adevărat că noi suntem iertați de Dumnezeu, dar nu automat. Atenție că e important acest lucru. În anul 1990, să încep cu altceva, la mitropolitul Nicolae Corneanu de la Timișoara a venit un jurnalist și i-a pus o întrebare foarte grea. Suna cam așa întrebarea, zice, în al preasfinția voastră, dacă eu întâlnesc în viața mea pe cel care m-a persecutat, cu cei care au fost torționari în pușcărie, ce să fac? Să-l iert? Întrebarea era foarte grea pentru înaltul preasfințit Corneanu. Pentru că dacă spunea da, îl ierți, atunci era așa un fel de gratuitate. Facem așa, tohu vabohu, iertăm pe toți. Dacă ar fi spus mitropolitul, zice, nu iertăm, cum să iertăm, ne-au greșit, nu iertăm. Iar nu era bine, nu era creștinesc. Și atunci răspunsul a fost cam așa. Da, e adevărat că noi, creștinii, avem iertarea lui Dumnezeu și ne bucurăm de aceasta. Dar totdeauna iertarea se cere. Iertarea se cere. Și la spovadă, eu când mă duc, cer iertarea lui Dumnezeu. Eu nu sunt iertat, stau în biserică, uite așa și sunt iertat automat. Nu, mă duc în genunchi și cer iertare. Doamne, iartă-mă! Așa trebuie să facă și cel care greșește, de fapt, spunea Nicolae Corneanu. Dacă vine și cere iertare, iartă-l. Dacă vine și îngenunchează în fața și spune, uite, am greșit, iartă-l. Iubiți credincioși, sigur că putem vorbi foarte, foarte mult despre această realitate a păcatului. Și totuși, ceea ce ne doare cel mai mult, poate, este atunci când omul își împietrește inima. Și aici ajungem la un alt aspect, doar 2 minute și închei, despre păcatele împotriva Duhului Sfânt. E o temă despre care vorbim rar, probabil, o temă care spune așa, la Sfântul Matei este foarte clar că toate păcatele și toate blasfemiile pe care le vor rosti oamenii, li se vor ierta. Dar oricine va păcătui împotriva Duhului Sfânt nu va primi iertare niciodată, ci este vinovat de un păcat veșnic. Da, și pentru acest lucru aș vrea să spun că e foarte simplu, nu e foarte complicat. Păcatele împotriva Duhului Sfânt sunt, de fapt, păcatele directe împotriva celor 3 mari virtuți care sunt credința, speranța și iubirea. Un om care se răzbună direct împotriva lui Dumnezeu, îl exclude cu bună voință din viața sa, luptă contra lui Dumnezeu, nu poate fi iertat, nu? Nici nu va cere niciodată, probabil, dar iată, intrăm la acest capitol. Păcatele împotriva Duhului Sfânt. Al doilea, de ce sinuciderea este păcat foarte mare? Pentru că este împotriva speranței. Un om care se sinucide nu mai are nicio speranță în iertarea lui Dumnezeu, în bunătatea lui Dumnezeu, în paradis. Și atunci își pune capăt zilelor. Și al treilea mare păcat este ura. Ura fie împotriva omului, a omului care moare neîmpăcat cu vecinul său sau cu fratele său, și ura, iarăși, neiubirea sau lipsa de iubire totală contra lui Dumnezeu. Și în privința aceasta aș vrea să închei cu următorul lucru. Există o teorie care e foarte periculoasă. Noi vorbim de milostivirea lui Dumnezeu, că Dumnezeu e bun, îndurător. Revin și spun, atunci când omul vine și cere această milostivire, o găsește cu siguranță. Dar teoria spune cam așa. Dumnezeu e așa de bun, așa de milostiv, încât niciodată nu va putea să accepte ca o ființă sa, o creatură sa, să fie condamnată veșnic. Adică se neagă iadul, într-un fel. Sau dreptatea lui Dumnezeu. Dumnezeu e bun și dăm deoparte dreptatea. Și în privința aceasta, după aceea, oricine poate spune, orice aș face pe lumea asta, eu tot mă mântui. Huștiluc în paradis toată lumea. Nu e chiar așa. Și închei cu o paralelă care sună cam așa. Să zicem că în aceeași zi ajung în paradis 2 persoane. E vorba de Maximilian Kolbe
cel care și-a dat viața ca să salveze un alt om, un om care avea acasă copii, și Maximilian Kolbe a spus simplu, așa cum știți, merg eu să mor în locul său, și Hitler, cel care a provocat moartea milioane de oameni prin ideile sale. Să zicem că merg în aceea zi în fața lui Dumnezeu, mor în aceea zi aproximativ și se prezintă în fața lui Dumnezeu. Dumneavoastră, ați fi, credeți că ar fi posibil sau ați fi de acord ca acești oameni să aibă pentru veșnicia aceea soartă? Iertați-mă, nu cred că e. Oricât ar fi Dumnezeu de bun, dacă n-a venit acel om criminal să-și ceară iertare, cum ar putea să aibă o fericire veșnică? Nu uităm și de dreptatea lui Dumnezeu. Iată așadar, noi ne bucurăm că fiind creștini avem șansa iertării. Și mai ales, uitați, confesionale stau la dispoziție mai mult ca niciodată. Mă gândesc acum 70 de ani în urmă și Părintele Sescu, care de față aici poate să ne spună cât de greu era să te spovedești, cât de greu se găsea un preot acum 70 de ani. Dar astăzi, din fericire, Dumnezeu lucrează așa de frumos printre noi, ne dă toate posibilitățile, numai noi să vrem. Și în privința aceasta, îl avem în fața noastră pe un fericit, care se cheamă fericitul Bartolo Longo, un om care poate să ne fie un fel de model în viața noastră, din două puncte de vedere. El este a fost un student care și-a părăsit totalmente credința, a ajuns până și să fie într-o sectă satanistă la Roma, dar după aceea, prin intervenția Maicii Domnului, s-a convertit, a fost cel mai mare sau unul dintre cei mai mari propagatori ai rozarului în toată lumea și astăzi este fericitul Bartolo Longo, cel care a construit sanctuarul de la Pompei. Așadar, închei și spun, Dumnezeu ne așteaptă pe toți, dacă ne dăm seama de greutatea păcatelor noastre, să mergem la El și uite așa, vom fi eliberați totalmente, pentru că nemărginită este milostivirea lui Dumnezeu față de păcatul nostru care este așa de mare. Lăudați să fie Iisus Hristos!